Salutare, tata, numele meu este George și astăzi filmăm Roblox cu băieții aia mari. Cu Robloxiani, mă rog. Zici și tu că asta o să fie o serie, că e destul de șmecher. Da, o serie o să fie. O să pun canalele... Când am mai campat, nu mai știu. O să pun și canalele lor în descriere. Ar fi mai mulți abonați. 8 abonați. Mamă, ești nebun. Da, pe canalul meu cel vechi, cine? Dacă aveam pe canalul meu cel vechi, cine avea cel mai multe? Ce am făcut unul, vrea să vină la noi. Mitrus! I-a spart sticla și a căzut jos. Normal, că aveam 17 abonați. Dar acum am de-abia un abonat, mi-am spus că... Rank up! Bă, nu Cine știu, tra- eu o să fac Gen. așa. Bă, eu o să fiu așa. E scot așa, că fac mai vlog, nu fac și... Doamne, e greu rău cu filmat cu calculator. Ce m-a dat. De ce ți-e greu să filmezi cu calculator? Nu. Dar știi că trebuie să-ți cumpere o cameră. Am o cameră. Dar uite cum se vede gloanțele, frate! Hai, Pepe, mișcă! Da, te mișcă, Pepe. A, ți arăt că mă duc eu și să vezi ce-ți fac. A, și eu știu mapa. Bă, și eu știu mapa, pe exploziv aveam rank 7. Aici, când am făcut rank 8, aici. 5. Da, cu bomba de sare Europa! A murit. Mi s-a blocat, mouse. Să nu uitați să dați like, subscribe. Dau cu bomba de sare Europa. La mine ăștia nu știe cântat pentru că am amortizor și nu se aude. Bă, dar stai să dau și eu niște sonorizații. Nu dau sonorul. Care trage? Eu mă spawnez la perfect. Bă, eu dau niște sonori, frate, că bă, și știi că abonații ăsta vrea să nu auzi sniper. Auzi sniperul cum trag eu după tine? Îl văd. Așa te rog, lordul tău, bă, frate. Bă, sper să vă auziți bine. Bă, de ce mă arunci în aer? Apropo, dacă vezi peste un băiat, o să din aia. O, ce bine stau eu aici. Ia la mine. Îl văd pe perfect. Îl văd pe unul care se urcă pe scară. Hai. Care trage? Trăgea doi deodată. Eram lângă ăștia, băi. Uite, stă cu sniperul, Mitros. Ia da! Spawnez la unul de-al meu care iau Da, și eu am zis că facem episoade de 3 minute. Cum stă după niște cutii acolo. I-am tras un pic pe canal. Da, le-am luat. Dar cine a luat? Că mi-a arătat Remontul tău, remont. Uite unde stătea. Remont. Mă luam din urmă, frate.
ce nu pot să fug? Am aici în spate. Bă, tu ești în spate acolo? Sunt tu. Ăla ești tu, șarap? Nu, e Cri. Cri. Are manual. Șarap! Și te lir pământ ăștia și mi se când tremură ținta. Șarap! Băi! Bă! M-am făcut și sunt în cutii. A, așa mi s-a tot așa. Bă, și-l văzusem pe șarapel! Nu poți să... Bă, nu poți să ieși de aici! Bă, ciorapel, șarapel! Ciorapel, șarapel, ciorapel, șarapel! Și... Cum e zic? Am rămas fără roate. Cum e zic? I-am Nicu... tras cu sniperul de pe scară. Tu știi că vei fi cel mai șmecher dacă ești în cutie. Nimeni nu își va da seama că Da, ești dar în nu cutie. pot să dau de aici. Urcă-te, urcă-te, că vreau să trag. Văd pe unul care se urcă. Deci nu pot să nimeresc, bă, îmi dau suicide. Vedeți caractere, vedeți. Episodul va fi de 8 minute. De ce de 8? Bă, dar eu vreau să-l găsesc pe șarapă de ieși în fața mea. Bă, de ce ecranul e negru? Nu o dau pe pet, că mă bag eu în fața ta, da. Mă fac, că trage! Mituțe a murit! Perfect Roblox! Pe link, perfect Roblox! What? O, du-te, bă, rog, fac, că tare e. Bun. Bun, cam atât a fost și cu acest episod. Ne vedem data viitoare. La revedere!